Bine v-am găsit la primul buletin de știri din anul 2024, aici la TomB News for Romania. Iată cele mai importante informații în această seară. În numai o săptămână, autoritățile române au reușit aducerea în țară a 21 de fugari condamnați definitiv. Vom mai vorbi în această seară despre fostul primar din Baia Mare, Cătălin Cherecheș, va rămâne în arest în Germania până când va fi extradat, pentru că există un risc mare ca el să fugă. Vom mai vorbi în această seară și despre acel film-eveniment cum a reușit primarul Cherecheș să treacă frontiera, deși era dat în consemn pentru că a folosit buletinul unei rude. Este ora 21, astăzi, sâmbătă, 17 februarie 2024. Bine v-am găsit la primul buletin de știri din anul 2024, aici la TomB News for Romania. Așa este, Tom. Să-i dăm drumul la știri în primul episod din cel de-al 9-lea sezon. În numai o săptămână, autoritățile române au reușit aducerea în țară a 21 de fugari condamnați definitiv. Ei îngroașă astfel rândurile celor peste 1000 de infractori români extradați anul trecut din alte țări. Recent, autoritățile din Italia, prin vocea premierului Giorgia Meloni, a promis o cooperare mai bună cu Bucureștiul în domeniul justiției, cu accent pe extradarea condamnaților români. Alina Gorghiu a vorbit acum câteva săptămâni și despre banii cheltuiți de România pentru repatrierea acestor fugari. Mergem mai departe. Primarul fugar din Baia Mare, Cătălin Cherecheș, a fost prins marți seară în Augsburg, Germania. Acesta a fost depistat de partenerii externi pe baza informațiilor oferite de poliția română. Cherecheș a încercat să fugă din Germania, a călătorit alături de o mătușă cu mașina mergând cu aproape 200 de km pe oră. Cei doi au ajuns la o gară și au încercat să scape de mașină. Aceștia voiau eventual să iau un taxi, moment în care au fost prinși de polițiștii bavarezi și de BKA. Decizia a fost luată de Tribunalul Regional Superior din München, oraș în care fostul edil este ținut în detenție, iar anunțul a fost făcut de oficialii Parchetului General de acolo. Fostul primar din Baia Mare, Cătălin Cherecheș, va rămâne în arest în Germania până când va fi extradat, pentru că va exista un risc mare ca el să fugă. Mergem mai departe. Acel film-eveniment cum a reușit primarul Cherecheș să treacă frontiera, deși era dat în consemn deoarece a folosit buletinul unei rude. Primarul din Baia Mare, Cătălin Cherecheș, a fost condamnat definitiv la 5 ani de închisoare pentru luare de mită, iar pe numele său a fost emis un mandat de arestare. Odată anunțată sentința, Cherecheș trebuia să se prezinte imediat la cea mai apropiată secție de poliție. Iar în final, weekend aglomerat pe Pârtii, a început vacanța de schi a elevilor, așa că părinții și copiii au ajuns în stațiunile de la munte. În Poiana Brașov, gradul de ocupare este de peste 85% zilele acestea, iar hotelierii i-au așteptat pe turiști cu toate facilitățile disponibile, plus câteva surprize pentru pasionații de schi. Nici nu porniseră bine instalațiile de transport pe cablu și zeci de copii și adulți erau deja pe pârtie încă de la primele ore. Vacanța de schi a elevilor a adus în Poiana Brașov turiști de peste tot. Hai să vedem și informațiile despre vreme. Astăzi am avut temperatură foarte rece și a fost de 7 grade. La noapte cerul va fi variabil și va fi o temperatură de 2 grade. Mâine se încălzește și vom avea temperatura de 12 grade. Ei, și cam asta a fost primul buletin de știri din acest an și primul episod din sezonul 9 aici la TomB News for Romania. Sezonul 9 se va desfășura în perioada 17 februarie-25 martie.
Sezonul 10 în perioada 8 aprilie-24 mai. Iar sezonul 11, ultimul sezon din anul 2024, va avea loc în perioada 10 iunie 2024, 23 decembrie 2024. Care în acea dată va avea loc chiar și ultima ediție din anul 2024. Vom începe cel de-al doilea sezon al celor două emisiuni. 60 de secunde se va întoarce luni, 6 mai 2024, cu cel de-al doilea sezon și știri sportive de azi, vineri, 14 iunie 2024, cu cel de-al doilea sezon. Până atunci, noi vă dorim o seară minunată. Nu uitați să vă abonați la canalul nostru independent de YouTube și să ne dați like și follow pe pagina noastră de Facebook. Linkul se află în caseta de descriere de mai jos. Până atunci, din partea echipei noastre, vă urăm toate cele bune și nu uitați, aveți grijă de dumneavoastră.